Bă, eu am vorbit cu taică. Și a zis domnul Becali, bă, eu am contractul semnat. Domnul Becali vorbim după meci. Dar am înțeles, el a vorbit, nu știu la ce televizor, nu știu cu cine, sau la voi. Deci, domne, nu vin la FCSB, doar dând respect, așa, le răspund, dar nu vin la FCSB. Apoi, dar pe aia nu mai l-a sunat nicio pe taică. Ce să vorbesc cu taică dacă el nu vine? Ce stau? Și atunci fie sănătos. Florinel Coman e vreo șansă? Bă, nu știu nimic despre el. O să vorbesc cu el acum, că vine acasă de sărbători. Dar eu, dacă îi dă ea banii, ori 2 milioane pe an, îi dă din 2 milioane să-i dea 1 milion, îi mai dau și eu 600-700 de mii și să vin încoa. Sincer, v-a fost milă de Craiova? Băi, milă nu există niciodată de dușman.